Cel mai șmecher tacos de salată. Dacă respecti rețeta și nu ți-ai să trimit ingredientele la tine în bucătărie, humusul ăsta e de nota 10. Wow! O minunăție! Un deliciu absolut! Wow! Mi-e foame de lumea și vreau să fac repede ceva de mâncare. Dragi pofticioși, iată-te! O rețetă rapidă, o gustare rapidă, foarte sățoasă și foarte bună în zilele cu post. Și nu numai cu post. Dacă ești vegan sau vegetarian, ei bine, cred că ți se potrivește. Nu face parte din rețetele tradiționale românești, dar cu siguranță e ceea ce trebuie. Și de ce zic asta? Pentru că e o rețetă rapidă, pentru că e o rețetă gustoasă, foarte, foarte bună și potrivită pentru perioada aceasta. Acum, hai să o pregătesc. Nu mai stau mult, că durează puțin. Asta în condițiile în care îl ai pregătit cu o seară înainte. Da, năutul. Acum, hai să pregătesc humusul pentru voi. Dragii mei, două tipuri de năut. După cum vezi aici, am nehidratat și aici hidratat. Să spun ce s-a întâmplat? Ei bine, îți spun imediat. Am aici năutul ce a stat mai întâi la muiat, vreo câteva ore bune sau dacă ai timp îl lași peste noapte. După care iei și procedez ca la fasole. Adică eu personal la fasole schimb apa de vreo 3 ori. Când începe să clopotească, am schimbat apa. Iarăși începe să clopotească, iar schimb apa. Și când ajung la 3 apă, ei bine, abia atunci las să fiarbă până când devine moale. Exact potrivit pentru rețeta ce urmează să o fac. Dacă încă ai neclarități, am și o rețetă de humus cum pregătesc humusul, am și o rețetă de fasole în care îți arăt pas cu pas cum pregătesc fasolea pentru a o folosi la ciorba de fasole sau iahnia de fasole. Sunt convins deja că cei care mă urmăresc știu acest aspect, știu acest lucru, să-i dăm înainte cu rețeta. Drept urmare, 300 de grame de năut arată în genul acesta, 300 de grame de năut hidratat arată în felul acesta. Dacă vrei să obții acel humus de calitate, ei bine, îți spun micul meu secret știut de toată lumea. Uite așa, asta e coaja, o pui aici și asta e bobița gata curățat. Și dacă ai chef de joacă, așa procedezi cu fiecare bobiță în parte. Se curăță foarte ușor, nu e nimic complicat, pur și simplu răbdare să ai. Iar dacă ai răbdare, toate merg de la sine. Iar din ce știu de la Dr. Cezar, ei bine, coaja aceasta poate cauza inflamații. Din fericire pentru mine și ai mei, nu avem probleme la stomac. Așa că eu personal am să las și coaja. Dragi pofticioși, am aici o căciulie de usturoi. De data aceasta vreau să fac humusul, să-l pregătesc la rece. Ia câteva șmecherii. Inima usturoiului, inima cățelului de usturoi, acest germen de usturoi, e foarte, foarte aromat. Atât de aromat încât schimbă gustul. Iar atunci când întâlnește și căldura, dă un gust nu prea plăcut la preparat. Așa că eu personal, cel puțin atunci când îmi amintesc, mai scot inima de la usturoi ca să fie exact cum trebuie. Plus de asta, acest germen de usturoi accentuează și mirosul. Da, celor care ne place să mâncăm usturoi, ei bine, ne izbim de problema aceasta. Iar germenele acesta accentuează mirosul. Așa că nu ar strica atunci când faci mușdei sau când prepari ceva cu usturoi, să scoți inima usturoiului. Da, în felul acesta nu te va ține o veșnicie mirosul de usturoi. Și, uite, eu îndepărtez miezul, îl dau deoparte și l-am așa. O căciulie de usturoi. Nu durează mult, e un pas ce ar trebui să-l faci. Am aici un vârf de linguriță de sumac. Da, la rețeta de humus eu folosesc și sumac. Pun aici, care apropo dacă vrei îl pui, dacă nu, nu. Deci dacă nu-l ai cumva prin lista de condimente, ei bine, nu îl pui. Iar aici am o linguriță, aș putea spune cu vârf de sare. Pun sarea, undeva la 6-7 grame de sare. Apoi 200 de ml de ulei de măsline extra virgin. Un deliciu. Pun aici și nu în ultimul rând zeamă de lămâie. Eu am să pun zeama de la o lămâie. Știu, mulți dintre voi veți spune că nu așa se prepară humusul. Ei bine, da, aveți dreptate, nu așa se prepară humusul. Dar din experiența mea, pentru că nu fac de ieri de azi humus, ei bine, am încercat N variante. Și da, și această metodă este foarte, foarte bună pentru a pregăti humus. Un humus fin, cremos, nemaipomenit de gustos. Așa că să înceapă prima zdrobire. Câteva clipii mai încolo. După ce s-a zdrobit bine usturoiul, iei și pui pasta tahini, adică pastă de susan. Nu e altceva decât susan prăjit, mărunțit bine, făcut pudră, amestecat cu ulei de măsline. Asta e pasta tahini. Așa că pun 300 de grame de pastă tahini în amestecul de lămâie cu ulei și continui să mixez. Acum, dragii mei, iau și adaug năutul. Năutul fiert foarte bine, iar dacă dorești poți să-l curăți și de coajă. Hai, pun aici 650 de grame de năut și să înceapă mărunțirea lui. Adică să-l mixez atât de bine încât să iasă fin. Cel mai fin sau cea mai fină cremă pe care poți să o faci vreodată. De năut. Și clar că cu mămăliga asta nu ajungi nicăieri. Ei bine, știi foarte bine că mai ai nevoie de apă. Humusul înghite apă, înghite lichid. Uite așa. Am să pun vreo 200 de ml
și iau și continui amestecarea până când obțin acea cremă super fină. Și apropo, să știi că ești scuzat. Dacă cumva nu ai timp să pui năutul la înmuiat, ei bine, poți să le iei la conservă. Caută acea conservă de năut care nu are adaos de zahăr, care nu are altceva decât boabe de năut și apă. Atâta tot. Nimic altceva. Fără conservanți, fără mai știu ce alte nebunii. Iau și amestec bine, să iasă exact cum îmi doresc. Fină. Iar de consistență am să-ți arăt exact care ar trebui să fie potrivită pentru hummus. Legat de apă, am pus exact 250 de ml de apă rece. Uite, asta e consistența care îmi place mie. Da, cremozitatea asta o urmăresc. Iar dacă ți se pare moale acum, să știi că peste câteva ore se va întări. Se va face un pic mai tare. De ce? Pentru că hummusul în continuare va lucra și va absorbi din excesul de lichid. Așa că mă opresc aici cu apa și am să mai pun puțină zeamă de lămâie. De ce? Am gustat și pe gustul meu ar mai trebui puțină. Așa că ia-că-mă cu încă jumătate de lămâie. Dacă ți se pare că pun prea multă lămâie, e bine, fă-l pe gustul tău. Hummusul până la urmă se interpretează, se face după gustul fiecăruia. Așa că asta te invit și pe tine să faci. Am terminat aici, uite-l, privește-l cum arată, nu rămâne altceva de făcut decât să-l pun pe farfurie și să ne pregătim de degustat. Să vedem dacă e ce trebuie sau nu. Ia-că-te minunatul hummus, hai să-i fac și o mică formă. Uite așa, puțin sumac pe deasupra și încă puțin ulei de măsline. Ia-că-te-l ce bine arată. Iar pe lângă sumac am să mai pun și, uite așa, câteva frunzulițe de pătrunjel verde, că încă e verde în grădină, chiar dacă suntem în decembrie. Îmi place contrastul și de ce să nu pun dacă tot îl am. Și aici niște cimbru lămâios, tot așa cules din grădină, pun și eu pe aici pe acolo. Și iată, dragilor, rețeta mea super rapidă, super fină de hummus făcut la rece, dacă mi este permis. Acum, hai să ne pregătim de mare degustare. Iată, o rețetă nemaipomenită de hummus. Un hummus super fin, super gustos, făcut la rece. Acum, dragilor, haideți să degustăm, să vă spun și vouă care e treaba cu acest hummus minunat. Și după cum vezi, dacă ești certat cu pâinea sau ești la dietă sau nu vrei să consumi pâine, ei bine, iată o alternativă sănătoasă la această rețetă. Frunză de salată verde. Deja îmi plouă în gură. Știu că asta e crocantă, aici super fin, o să iasă ceea ce trebuie. Acum, pofticioșilor, haideți să vedem dacă într-adevăr e așa cum am spus. Și am să iau de aici și am să pun aici. Iată cel mai șmecher tacos de salată. Hai să vedem. Wow! O minunăție! Doamne, ce bine merge! Wow! Un deliciu absolut! Wow! Hummusul ăsta e de nota 10. Așa că, pofticioșilor, nu mai zic nimic decât până data viitoare când ne revedem cu o nouă rețetă super delicioasă. Rămâneți să rămâneți de amintiri mereu, pofticioși. Faceți această rețetă de hummus super fin și super gustos. Eu îl iau și pe Constantin, că n-am încotro, și îi dau și lui să mânce ceva de post. Vegan, vegetarian, că așa e la modă. Te-am pupat, te îmbrățișez și ne vedem data viitoare cu o nouă rețetă super delicioasă. Pa, pa și toate cele bune!